Salutare tuturor, sunt Andrei și astăzi vom face un episod. După cum vedeți în titlu, cred că vă dați seama ce facem unboxing. Nu, squishy. Exact. La de câteva zile am gândit să-l arăt. Este o căpșună. Mirosea căpșunea. Da. Este foarte fain. Să vă arăt și celălalt. Asta, ciocolata asta. Vale mama ei. Nu mai miroase aproape deloc. Super faine. Păi și acum să vă arăt ceva interesant. Asta a fost primul meu avion din hârtie, făcut chiar azi. De pe internet. Și acum un cuțit din ăsta, în hârtie. Făcut foarte ușor. Acum vedeți. Este foarte fain. Da. Squish-uri. Îmi plac foarte mult squish-urile. Și... nu știu, cred că cel mai curând unboxing va fi Kendama Nick Gallagher. Nu știu ce să zic. Da. Peste 9 zile s-ar putea să-l fac. Sau poate mai mult. 10-11 zile. Nu trece imediat. Vorba tuturor. Nu trece, zboară timpul. Foarte faine. Da. Și cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like, share și subscribe. Am fost Andrei, la revedere!